Salve fraților, bine v-am găsit la primul nostru infovideo. În acest infovideo vă voi povesti despre ce vom mai face în continuare, despre ce vom mai vorbi, ce serii le-am încheiat și ce serii vom porni și le facem. Păi, pentru început voi spune ce serii le-am încheiat, care erau pe la început. Numai un episod am făcut din ele. Piano Tiles, am 2 episoade. Am încheiat Agario, Traffic Racer și Piano Tiles nu. Deci cred că astea două. Voi începe serii de Counter-Strike Portable și celălalt canal Răzvan Balan care mai comenta pe la alte videoclipuri, eu eram. Și pe acel canal tot eu voi mai filma, bine, n-am mai de mult timp, pentru că la ultimul videoclip am avut hater și asta nu mi-a plăcut. Deci am găsit și eu pe laptop în sfârșit un program care să meargă, cu care să filmez și voi filma pe contul ăla Răzvan Banal, pentru că mi-am uitat parola pe contul ăsta, Gamer Pink. Și voi, în afară de seria asta, voi mai începe o serie de UFB 2, voi mai începe o serie de, cum se cheamă, da, Drive Seed și cam atât. Deci voi începe. Și știu că va fi video-ul ăsta cam scurt, va fi de 2-3 minute. Și în continuare sper să vă abonați în continuare la mine, nu uitați de like pentru acest videoclip. Dar nu încheiem acum videoclipul, dacă așa fac la un videoclip care vorbesc. O să vă mai arăt, o să mai fac tutoriale cum să editez videoclip. Eu am o aplicație Power Director și pe aia și la videouri mai apare undeva dreapta jos în colț, mai apare Power Director, Cyber Link, Power Director. Bine, și aici vom încheia infovideoul. Nu uitați de like, subscribe, comment și share și ne vom vedea data viitoare. Pa, pa!